Hei, salutare, eu sunt Vlad și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom filma Heads of Ceralică pentru că văd că este foarte apreciat. Stați un pic. Și am revenit și iar tot îmi apar reclame. De câte ori mă joc jocul ăsta în fiecare episod. Să începem cu o ligă nouă. Asta, nu mă. Cu real. Alegem șutul special. Și play. Mergem în jucător. Hai că rău. Haideți să continuăm. Ce stadion ciudat. Ce stadion ăștia. Ia, gol 1-0 pentru mine. Și în acest episod vom juca 4 meciuri. Sau 12 minute, 10. Vreo 4 meciuri așa. Văzând șutul special. Gol. Cu ăsta e cam aproape imposibil să-mi dai gol. E, 4-2. Hai, mi-am dat un gol. 5-2. Dăm gol. L-am bătut cu 7-2. Sau 7-3. Am făcut 7-3. Câștigat. În meciul ăsta. Mi-am încă 3 meciuri. Pe prima poziție este... Bă, ce... Doamne, cargă vă de reclame. Dacă mă întrebați care e echipa mea preferată, este Real Madrid. Pentru că joc cu ea, îmi place foarte mult. Gol. Gol 1. Stai, el că mi-a dat gol. Bun, 3-1. Atacul special. Șutul special. 3. Gol. Nu lăsăm să dai. Să dai. Nu. Bă. 4-2. Bă, mi-a dat gol. Dacă vom strânge 5 like-uri, nu, 3 like-uri până mâine vom posta un episod instant. Și victorie, 6-4. O să postăm și FIFA azi, poate. Iar reclame, am fost sigur că mi-apar reclame. Mă stupesc. Să-l batem și pe ăsta. Nu! Bă! Nu! Bă! 2-2. Bun. Bă, dar am un lag infernal. Și mă nervează. Stați un pic. Și am revenit. Opa. Ia, nu mi-a dat gol.
Nu, nu mă da gol. Nu, nu mă da gol. Nu mă da gol cu atacul ăla. Ce mă râdă el, ce mă râdă el. Și am dat gol 6-3, 6-3. Cum am scos-o, cum am scos-o. Și, nu-i gol, nu-i gol. Dai gol, dai gol. Nu! What the fuck? Ce? Ia că se termină și noi într-o poartă. S-a terminat și noi, ne-am în poartă. Am jucat 2 meciuri până acum sau 3. Câți am jucat? Iar reclame. Bă, și reclamele, măsii. Fac reclamații. Mă apar reclame. Dau în judecată. Reclamele tale. Câte meciuri? 3 meciuri am jucat. Ăsta e a 4-lea. Jucăm contra Celta. Nolito. Hai. Hai. Mă. No! Am Nolito, e gol tu Nolito. V-aș ruga ca în comentariile acestui episod să ne lăsați niște întrebări ca să fac un Q&A. Dacă vreți, voi numai. Ce-o ratat. Cum o ratat. N-am bătut. Nana. Da. Nu știu să dăm mult. Uiga. Reclamele, mă, îți sparg în bucăți. Prima dată o reclamă, mă. Barcelona pe 2 și jucăm contra. Ultimul match va fi contra Barcelona. Hai că batem cu Barcelona. Că sunt slabi. Hai. Urăsc Barcelona. Hu Barça. Gol. Așa, perfect. Că mi-a dat gol, nu. Am revenit și am dat gol. Am dat pe pauză. Atunci și... Nu. Da. Ce? Barça. Nu! Măcar nu mai am lag. Yeah. I-am bătut. 4-3. Ultimul match a fost ăsta. Și pe sfârșit vreau să-i fac o promovare lui Andrei Vlog, care face și gaming și vloguri și reclame. Să nu uitați să vă abonați, le scrieți Andrei Vlog și să vă abonați, să dați like la acest clip. Să nu uitați că la 3 like-uri vom posta un episod de Heads of la Liga instant. Așa că să dați like. Pa!